Bine ai venit pe canalul meu Femeia Conștientă! Această meditație te poate ajuta cu adevărat să-ți schimbi viața. Te felicit pentru că ai făcut acest pas important pentru dezvoltarea ta personală și pentru o viață trăită diferit. Te invit să te relaxezi și să urmezi instrucțiunile pe care le auzi pentru a obține rezultate maxime. Fii astfel pregătită să faci schimbări pozitive majore în viața ta. Să începem! Această meditație te va ajuta să depășești cu ușurință frica, de orice natură ar fi aceasta. Te ajută să elimini orice bariere care te împiedică să te manifesti dincolo de frică, fie că acestea sunt conștiente sau inconștiente. Imaginează-ți cum te vei simți nemai acționând din frică, ci cu încredere și determinare în orice dorești să faci. Această meditație nu este destinată să înlocuiască niciun tratament medical sau ajutor de specialitate. Aceasta are rolul de a te susține în dezvoltarea ta personală oricând simți nevoia. Ai făcut o alegere curajoasă și pentru aceasta vei fi răsplătită cu rezultate magice pe care le vei simți în ființa ta în scurt timp. Primește această meditație ca pe un instrument pentru creșterea și evoluția ta. Asigură-te că te afli în cea mai confortabilă poziție și loc pe care le poți alege acum. Poți alege să folosești căști sau să te așezi într-un loc înconjurat de liniște. Permite-i corpului tău să se relaxeze, iar minții tale să urmeze relaxarea corpului. Vei intra curând într-o transă hipnotică. Vei rămâne conștientă în același timp, așa că nu ai de ce să ai teamă că îți vei pierde cunoștința sau orice altă formă de control, că vei fi manipulată sau că vei face lucruri pe care tu nu îți dorești să le faci. Simte-te în armonie cu gândurile și imaginile care îți vor apărea în starea de transă hipnotică. Vei fi ca atunci când te gândești intens la un lucru. Aceasta este o stare naturală a minții de a se relaxa. Subconștientul tău va începe să se reorganizeze singur, curățând acele gânduri și tipare care nu-ți mai sunt contribuție ție și îți vor apărea imagini și percepții de care ai nevoie pentru a transforma în acea versiune a ta pe care o dorești. Îți recomand să asculți această meditație zilnic, timp de cel puțin 21 de zile pentru rezultate optime și cel mai probabil îți va schimba viața pentru totdeauna. Te rog să nu asculți această meditație în timp ce conduci mașina sau orice alt vehicul. De asemenea, evită să asculți meditația dacă ești sub influența drogurilor, a medicamentelor sau alcoolului. Dacă suferi de epilepsie sau orice diagnostic psihiatric, te rog să-ți consulți medicul curant înainte de a folosi acest program. Acum îți doresc o călătorie minunată în universul tău interior și știu că vei avea multe conștientizări și schimbări când vei finaliza acest program. Îți vei încheia relația cu frica. Acum este nevoie să îți găsești o poziție confortabilă. Poți alege să te așezi confortabil într-un scaun, ori pe o canapea, sau chiar în pat. Imediat ce observi orice încordare în corpul tău, începe să accepți ideea de a le da drumul. Acum ești pregătită să înțelegi cât de ușor este să dai drumul la orice nu-ți mai este de folos, inclusiv fricii.
poți începe acum să-ți dai voie deja să intri într-o stare hipnotică. De fapt, spune-ți chiar că îți acorzi ție permisiunea de a lăsa să plece de la tine tot ce nu-ți mai este de folos, știind cât de încordată te simți când apare frica de... Te rog să te gândești și să alegi ce frică vrei să elimini acum din viața ta. În mintea ta sau chiar cu voce tare spune-ți că ești în siguranță și că ești pregătită să călătorești prin labirintul minții tale subconștiente pentru a descoperi cum să eliberezi cu adevărat frica și să o lași să plece de la tine pentru a te simți liberă să mergi mai departe în viață. Este foarte important să crezi în rezultat și să ai încredere în tine. Încrederea în tine deja începe să crească pe măsură ce începi să simți cum legăturile între tine și frica ta încep să se disolve. Pe măsură ce ochii tăi se închid, vreau să inspiri profund și apoi să expiri. Și să fii atentă la calitatea respirației tale. Aerul ajunge doar în plămâni sau mai adânc, în abdomenul tău? Fii atentă la următoarele câteva respirații și urmărește-le cu atenție să ajungă profund până în abdomenul tău. Simte-ți abdomenul cum se ridică cu fiecare inspirație și cum coboară cu fiecare expirație. Fii deschisă ideii că îi permiți fricii să se dizolve cu aceeași ușurință cu care permiți aerului să intre în corpul tău și să iasă. Pe măsură ce te adâncești în această transă, este nevoie să eliberezi orice tensiune care apare în corpul tău. Începând din talpa dreaptă, relaxează fiecare mușchi și devină conștientă de această relaxare care se instalează în corp. Urcă cu atenția pe piciorul drept până la genunchi, doar relaxându-te. Și continuă să urci cu atenția până la coapsă. Iar acum fă același lucru și cu piciorul stâng. Începând de la talpa stângă, relaxează fiecare mușchi și urmărește cum se instalează relaxarea pe măsură ce ajungi la genunchi și apoi până în coapsă. Doar relaxându-te. Elimină orice tensiune care poate apărea în coapse. Apoi în pelvis. Este posibil să devii conștientă acum de tensiuni musculare despre care nici nu aveai habar că există. Acum doar lasă-le să se elibereze.
Continuă să fii conștientă de mișcarea abdomenului tău pe măsură ce respiri. Și lasă toată greutatea brațelor tale și a umerilor să se scurgă încet și să se topească în afară. Simte cum ți se deschid palmele, iar respirația îți expansionează corpul. Simte cum toate articulațiile tale devin mai eliberate. Lasă-ți ochii să se scurgă în capul tău până când simți că plutesc în relaxare și pace. Este posibil să simți furnicături în scalp, să-ți simți fiecare fir de păr sau poate chiar să simți aerul cum îți atinge fața. Acum ești pregătită să pătrunzi adânc în interiorul tău pentru a-ți elibera ființa, sinele care nu este prins în niciun program de frică sau legături cu aceasta. Ființa ta este liberă și puternică. Îți voi cere să deschizi ochii la un moment dat, iar când îi vei închide la loc, te vei adânci într-o senzație de plutire plăcută și vei asculta doar vocea mea. Mă vei auzi profund în interiorul tău. Dacă simți că aluneci în ceva neplăcut în orice moment, doar focusează-te pe sunetul și vibrația vocii mele. Simte cum vocea mea intră în urechile tale. Deja faci treaba aceasta foarte bine. Deja începi să te simți tot mai relaxată la ideea că vei elibera frica cu fiecare respirație. Te rog acum să tragi puternic aer în piept și acum să îl eliberezi. Și vreau să te vezi pe tine singură, plimbându-te. Te plimbi pe o potecă, iar această potecă este în mijlocul naturii. Poți alege să fie oriunde în natură, unde îți place ție. O pădure, lângă un lac, pe o plajă, o zonă de munte sau chiar o grădină frumoasă sau un parc. Alege un loc în care nu ai mai fost niciodată, pentru a evita orice asociere mentală sau emoțională neașteptată cu frica. Alege un mediu cu totul nou și foarte relaxant pentru tine. Inspira adânc, pe măsură ce te plimbi și lasă aerul să iasă afară din pieptul tău. Când expiri, scoate din tine frica. Perfect. Acum frica este în exteriorul tău. Îi poți da o formă, o culoare, poate chiar și un nume. Oricum ar fi și oricum ai vrea să o reprezinți, ea rămâne în afara ta, iar tu continui să te plimbi.
Aceasta este o plimbare foarte relaxantă pentru tine. Corpul tău se simte foarte confortabil în această plimbare. Doar observă, te rog, cât de ușor este să treci pe lângă frică și cât de bine se simte această detașare în corpul tău. Respirația ta este echilibrată. Poți să simți aerul răcoros cum îți mângâie pielea pe măsură ce înaintezi pe această potecă din mijlocul naturii. Simți o senzație de pace interioară. Privește în jurul tău, te rog. Este liniște și pace. Atât de multă liniște, relaxare, încât și corpul tău alege acum să se simtă tot mai relaxat cu fiecare respirație. Simți cum corpul tău alege relaxarea, orice ar însemna asta pentru tine. Fiecare pas pe care îl faci te poartă mai aproape de o zonă împădurită. Ai ajuns acum în liniștea profundă a pădurii. Energia copacilor te îmbrățișează, ceea ce te face să te adâncești mai mult și mai mult în profunzimile ființei tale. Relaxarea crește, corpul este tot mai confortabil, respirația tot mai ușoară. Și acum te rog să deschizi ochii și să-i închizi la loc. Când ai închis ochii, știi că ești în siguranță totală, oricât de mare este relaxarea corpului tău. Iar mintea ta urmează relaxarea corpului tău. Observă acum în fața ta o siluetă. Este frica. Ceea ce tu credeai că este frica ta. Sau ceea ce tu ai definit ca fiind frica ta. Uită-te la ea și observă. Cum te simți tu când o privești? O simți ca fiind a ta sau ți se pare străină de tine? Când ai creat această emoție în corpul tău? Și când ai definit această intensitate a corpului tău ca fiind frică? Ce vârstă aveai atunci? Poate erai o fetiță? Sau poate o adolescentă? Nici nu contează. Mergi, te rog, la acea fetiță, orice vârstă avea ea atunci. Intră în experiența ei și privește-o. Ce se întâmplă aici? Și ce percepe ea din această experiență?
Ceea ce percepe ea este frică sau poate o intensitate sau poate este chiar potența ei. Îți dai seama acum cât de ușor poți confunda potența ta cu frica? Sau poate intensitatea să o confunzi cu frica? Corpul tău nu face diferența. El le simte pe toate acestea la fel. Dar acum, tu poți face această diferență. Tu știi foarte clar ce este potența ta, ce este intensitatea și ce este cu adevărat frica. Acum, toată potența de a schimba această emoție este la tine. Poți alege să îngheți această scenă. Îngheață-o acum. Privește. Frica ta este potența ta. Cum te simți acum când frica ta este înghețată? Simți că deții controlul asupra ei? Îți este ușurință să gestionezi această emoție acum? Lasă această scenă înghețată și doar privește. Îți este confortabil să te uiți la ea așa, la această dimensiune, sau îți este mai ușor să o faci din ce în ce mai mică? Fă-o mai mică. Și mai mică. Toată scena în care tu ai crezut că simți frică, fă-o mai mică. Și mai mică. Este ok dacă nu reușești să o faci mai mică. Du-o la dimensiunea la care tu, privind-o, te simți ușurată și confortabilă. Poți alege să o diminuezi până la a deveni un punct chiar acum, sau poți alege să o diminuezi ușor, ușor, în fiecare zi în care urmezi acest program, până când va ajunge un punct. Totul este alegerea ta. Pentru că toată puterea este la tine. Conștientizezi acum că toată puterea și controlul sunt la tine. Conștientizezi acum că nimic nu te poate răni, diminua sau anula ca ființă. Spune-ți acum: eu sunt puterea. Eu sunt putere. Eu sunt putere. Cum te simți? Simți cum ființa ta se expansionează? Poți doar să ceri asta acum. Cere ca ființa ta să se expansioneze și să conștientizezi potența care ești.
Revino acum în scena inițială și mergi la fetița care erai tu. Stai lângă ea. Ia-o de mână. Dă-i voie să te îmbrățișeze. Și poți livra acum în realitatea ei tot ce ea are nevoie pentru a simți că este puternică și că este în siguranță. Livrează-i acum energie de siguranță, putere interioară, încredere, măreție. Acum, ținând-o de mână, puteți merge împreună spre o ușă. Este o ușă reală a spațiului în care sunteți voi acum sau poate una imaginară. Deschide această ușă și ieșiți împreună prin ea, ca printr-un portal. Ce vezi acum? Totul s-a schimbat. Vezi un soare strălucitor? Sau poate un curcubeu? Sau poate chiar liniștea și siguranța pădurii în care te relaxai mai devreme? Sau poate chiar un alt spațiu în care ea sau tu vă simțiți în siguranță? Îi poți arăta acum cum se simte când ai control asupra fricii tale. Arată-i cum se simte sentimentul de siguranță, de încredere în sine. Arată-i cum să-și folosească energia pentru a crea ceva diferit în realitatea sa. Și explică-i acum că de fiecare dată când apare această intensitate pe care tu ai ales să o definești ca fiind frică, îi poți cere corpului tău să reducă intensitatea astfel. Corpule, redu intensitatea acum. Corpule, redu intensitatea acum. Corpule, redu intensitatea acum, mai mult și mai mult, până la 0. Continui să-i ceri corpului tău să reducă intensitatea până la 0 și observi că ieși din acea intensitate cu ușurință. Arată-i fetiței că prin această tehnică conștientizează că frica nu este frică, iar intensitatea unei emoții, oricât ar fi aceasta, poate fi reglată cerându-i corpului să reducă această intensitate. Continuă să inspiri și să expiri. Acum ești mult mai relaxată. Ai înțeles deja că frica ta nu există. Aceasta este doar potența ta de a-ți controla emoțiile, cerându-i corpului tău să regleze intensitatea acestora. Continuați să vă bucurați împreună de aceste conștientizări
și permiteți-vă să dansați cu aceste energii care vă învăluie. Totul este ușurință în jurul vostru. Totul este bucurie și glorie. Totul este doar potența ființei infinite care ești. Oricând, în orice situație în care vei simți frică, îți vei aminti imediat că aceasta nu este frică. Este doar intensitate pe care o simți în corpul tău. Și îți vei aminti imediat să-i ceri corpului tău să reducă intensitatea astfel. Corpule, redu intensitatea acum. Mai mult. Mai mult. Până la 0. Și vei continua să-i ceri corpului tău să reducă intensitatea până când te simți în confort. Iar acum te rog să rămâi în aceste energii atât cât este ușurința corpului tău. Iar pe măsură ce eu număr până la 1, tu revii în corpul tău, în această realitate și îți vei aminti acea senzație de siguranță, control și bucurie. 5. Începe să-ți miști ușor degetele. 4. Respira adânc. 3. Întinde-te. Simte-ți mușchii. 2. Poți deschide ochii. 1. Ești complet trează, conștientă, în comuniune cu corpul tău și îți amintești tot ce ai parcurs în acest program. Felicitări!